Ferice di cielo per il picane un calegor. Cari umble, toglia una dopo legge donnoli. Ferice di cielo che pasest porrunci le lui. Cari il caute d'intuate inima lor. Cari non se brisesc, nicio ne le giuire, se umble di quelle lui. Tu hai dato porrunci le tale sapie pazite cu sfințenie. O, de-ați întâi căile mele la păzirea urânduirilor tale, atunci nu voi roși de rușine la arătarea tuturor poruncilor tale. Te voi lăuda cu inima neprihănită când voi învăța legile dreptății tale. Vreau să păzesc urânduirile tale, nu mă părăsi de tot. Cum își va ținea tânărul curată cărarea, îndreptându-se după cuvântul tău? Te caut din toată inima mea, nu mă lăsa să mă abat de la poruncile tale. Strâng cuvântul tău în inima mea, ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Binecuvântat să fii Tu, Doamne, învață-mă urânduirile tale. Cu buzele mele vestesc toate hotărârile gurii tale. Când urmez învățăturile tale, mă bucur de parcă aș avea toate comorile. Mă gândesc adânc la poruncile tale și cărările tale le-am sub ochi. Mă desfătez în orânduirile tale și nu uit cuvântul tău. Fă bine robului tău ca să trăiesc și să păzesc cuvântul tău. Deschide-mi ochii să văd lucrurile minunate ale legii tale. Sunt un străin pe pământ. Totdeauna nu mi-ascunde poruncile tale, totdeauna mi se topește sufletul de dor după legile tale. Tu mustri pe cei îngânfați, pe blestemații aceștia care se rătăcesc de la poruncile tale. Ridică de peste mine ocara și disprețul, căci păzesc învățăturile tale. Să tot stea voievozii și să vorbească împotriva mea, robul tău cugetă adânc la orânduirile tale. Învățăturile tale sunt desfătarea mea și sfătuitorii mei. Sufletul meu este lipit de țărâne. Înviorează-mă după făgăduința ta. Eu îmi istorisesc căile și tu mă asculți. Învață-mă rânduirile tale. Fă-mă să pricep calea poruncilor tale și voi cugeta la lucrurile tale cele minunate. Îmi plânge sufletul de durere. Ridică-mă după cuvântul tău. Depărtează-mă de calea necredincioșiei către tine și dă-mi îndurarea ta ca să urmez legea ta. Aleg calea adevărului, pun legile tale sub ochii mei, rețin de învățăturile tale.
Bernardine, de burtează de la mine o cară de care mă tem, că judecățile tale sunt pline de bunătate. Iată, doresc să împlinesc poruncile tale, fă-mă să trăiesc în neprihănirea cerută de tine. Să vină, Doamne, peste mine îndurarea ta, mântuirea ta după făgăduința ta. Și atunci voi putea răspunde celui ce mă batjocorește, căci mă încred în cuvântul tău. Nu lua din gura mea cuvântul adevărului, că-și nădăjduiesc în judecățile tale. Voi păzi legea ta necurmat, totdeauna și pe vecie. Voi umbla la loc larg, căci caut poruncile tale. Voi vorbi despre învățăturile tale înaintea împăraților și nu-mi va roși obrazul. Amin. Psalmul 119 până la versetul 46.